Salutare și bine ați venit la un nou episod. După cum probabil ați văzut în titlu, da, mi-am luat o bicicletă nouă și nu este o bicicletă electrică. Este o bicicletă normală, ar 3 Entry Rebel. Așa că ce pot să fac cu o bicicletă nouă? Să fac proba. Nu știu eu foarte multe despre biciclete, dar am ales un traseu destul de abrupt să pot să văd cum mă simt eu pe bicicletă, dacă mă simt ok la urcat, la coborât. O să vă prezint puțin și componentele și cam asta o să fie cu episodul de azi. Se pare că este foarte abrupt. O să trebuiască să împing și bicicleta. Am noroc că nu este o bicicletă foarte grea. Am luat această bicicletă în primul rând pentru că mi-a plăcut cum arată. M-am uitat puțin la componente, mi s-a părut destul de ok și în al doilea rând am luat-o pentru că are un cadru care îmi permite să pot să-i atașez un kit electric. Are loc pentru baterie. Asta se întâmplă când ești obișnuit cu bicicleta electrică. Îți iese limba până la cot ca să urci. Cam asta este bicicleta. Este o bicicletă pe 27,5, un cadru hardtail, roțele sunt la fel și ele pe 27,5. Are o furcă pe față SR Santur de 100 de mm, frânele față-spate Shimano Altus cu plăcuțe MT200, sunt frâne hidraulice. Ce mai avem? Avem un deraior spate Shimano DOR cu 9 trepte, Shadow, schimbătoarele Shimano Acera, caseta este și ea una Shimano cu 9 trepte și cam atât să spun despre bicicletă. Mi-a plăcut cum arată. O să urmeze probabil un kit electric de 750 de W cu 48 de volți și să vedem cum se comportă și la coborât. Bicicleta a costat undeva la 600 de euro. Mie mi-a plăcut. Nu știu dacă este o bicicletă foarte bună sau foarte proastă. Eu sunt mulțumit de ea, așa cum arată și cum merge, nefiind cunoscător de biciclete. O să fac și coborârea, să văd cum se comportă și la coborâre. Și am început și coborârea, sper să ajung întreg până jos. Și nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod, puteți să vă abonați, puteți să dați un share, un like, puteți să comentați dacă aveți întrebări legate de bicicletă, dacă aveți păreri, dacă aveți și voi acest fel de bicicletă, sunteți mulțumiți de ea, nu sunteți mulțumiți.
Nu uitați că mă găsiți și pe Instagram, Inspo.bike. Iar astea fiind spuse, ne vedem în episodul următor. Pa, pa!